Doamnelor și domnilor, am revenit aici în direct la Agricultura la Raport. Invitații mei din această seară sunt domnii Gheorghe Nedelcu, Valentin Popa și Cornel Sturescu. Domnul Sturescu ne promitea că ne explică în viziunea domniei sale de ce credeți că băncile nu vor să susțină fermierul român. Numai fermierul, investitorul. Haideți să spunem cel care vrea să investească în Vorbeam de fermier, de-aia zis. Vorbeam și de investiții în procesare de care au cea mai mare nevoie fermierii. În primul rând, în România se importă foarte mult. Și până în România nu vom avea o monedă unică, adică euro, nu vom avea stabilitate financiară în România, investitorii vor ocoli România și nici noi care vrem să investim nu o să avem posibilitatea să investim și să știm ce investim, ce producem și durata investiției. Pentru că, spuneam mai devreme, importăm, dacă vorbim de alimente, importăm alimente de miliarde, de zeci de miliarde de euro pe an. Importăm alimente în euro, dolari, în valută. Comercializăm, aducem în țară, le comercializăm în lei. Vrem să importăm, că avem nevoie de carne, de fructe, că nu se produce în România, nu putem să procesăm, nu putem să creștem, nu avem investiții ca să producem, ca să avem o zootehnie. Nu avem de unde să luăm bani. Da? Am vândut produsul, banii ajung în cont, lei, bineînțeles, schimbăm, știți care e paritatea, lei, euro sau dolar, și atunci ce mai trebuie băncii să riște un credit de investiții la mine sau la domnul Nedelcu sau la băiatul acesta tânăr? De ce? Când câștigă foarte bine. Și atunci, de ce nu se luptă nimeni ca să aducem și noi România acolo, să avem și noi euro? Grecii, de când au euro în Grecia? Chiar nu putem? Înseamnă că avem o clasă politică slabă. Economia e slabă. Economia e slabă pentru că nu avem investiții. Sufletul economiei sunt investițiile. Nu este altceva. Dacă vrem să avem o economie puternică, trebuie să investim. Să producem, să creăm plus valoare. Asta trebuie să avem în țara asta. Sunteți de acord cu domnul Sturescu, domnul Popa? Categoric da. Vă dați seama că dacă noi investim în procesare, te duci la produsul finit. Și acolo, în loc, exact ce explicam, în loc ce explica domnul Sturescu, în loc de 70 de bani sau 60 de bani la grâu, te duci la un leu. E perioade poate care s-ar dă un leu. Vedeți la cei care fac zootehnie. Deja se duce la 70 de bani, 90 de bani litru de lapte. Vă dați seama pentru ei cât de dureros este ca să proceseze, e pentru ei un plus valoare, să proceseze, să aibă produsul finit, să-l ducă pe piață. Mai ales când te duci în hipermarketuri, e 6 lei litru de lapte și ei îl dau la un leu sau 90 de bani, mai ales pe perioada de vară. Așa că e un plus valoare pentru toți, nu numai pentru și toată industria în România. Mai ultima expunere a lui Cornel, că de asta m-a întrebat, o parte a fost foarte clară, o parte mai puțin clară. Vorbim de partea clară, unde sunt 100% de acord cu el. Dom'le, fără investiții n-ai o economie puternică. N-ai o economie puternică, nu ai susținere pe nicăieri, da? În cheltuieli. Și atunci ce faci? Faci ce se întâmplă astăzi, te împrumuți. Te împrumuți afară, te împrumuți la bănci. Da? Și împrumuturile sunt limitate. Domnul Nedelcu, și împrumuturile sunt limitate, una la mână, al doilea la mână. Ai o dobândă mare. Noi, în România, ca să facem împrumuturi, de exemplu, eu am avut un proiect și vă dați seama, am fost la vreo 4 bănci. Diferă de la bancă la bancă, una la mână. În al doilea la mână, e vorba că te ține de... Noi vorbeam de împrumuturile pe care le face țara,
ca să susțină cheltuielile. Deci împrumuturile pe care le facem nu ca să investim, cum zice Cornel, că el asta spune. Dom'le, dacă n-a spus cu cuvintele, dar asta spune. Dom'le, atât resursele interne cât și resurse care vin din surse atrase, adică din împrumuturi, ar trebui să le folosim într-un procent mult mai mare în investiții, pentru că asta crește economia și crește țara. Dacă mă împrumut numai ca să dau pensii și salarii, o să fie ca un bolovane, care, un bulgăr de zăpadă care vine pe munte, se face din ce în ce mai mare, datoria crește, cu cât mă împrumut mai mult, cu atât condițiile de împrumut în afară sunt mai mari, pentru că îmi crește ăla dobânda, îmi crește dobânda, da? Pentru că riscul de țară e mai mare. E riscul de țară mai mare, da? Vi se pare că și atunci sunt total de acord cu Cornel. Și atunci de ce să nu producem, să investim în România ca să venim cu bani la bugetul de stat, ca statul să nu se mai împrumute atât în afară fiecare țară din România. Deci România, dacă s-ar împrumuta 80%, 80%, dau un exemplu, o să împrumut 100 de lei, da? 80 de lei pentru investiții, restul pentru cheltuieli curente, ar merge foarte bine. Pe cap de locuitor în România, noi avem, cred că cea mai mică, una sau în lume, cea mai mică datorie, sau să nu spun cea mai mică, printre cele mai mici datorii pe cap de locuitor. Vedem Japonia a făcut credite, dar a dezvoltat. Da? În Japonia, din câte am înțeles, datoria pe cap de locuitor e de 200%. În România, între 25-30%. Ce e 200% pe cap de locuitor? Tu te referi la PIB. E vorba de datoria pe cap de locuitor. Pentru că investițiile pentru ce le facem? Datoriile se stabilesc și se cuantifică în funcție de PIB, cât procent din PIB. Ce facem datorii? Ca să creăm o bunăstare, în primul rând, da? Ar trebui să fie. Spuneam de investiții. Spuneați mai devreme, noi, România se împrumută pentru a plăti pensii, da? Și salarii la buget. Da? Pentru că dacă vorbim, dau exemplu Germania. În Germania sunt 4, din 82 de milioane, 84 de milioane de cetățeni, iau populația activă, muncitori, sunt peste 40 de milioane. Au în jur de 17 milioane de pensionari. Și nu știu dacă au atâta salariați ai statului, cât are România. Da, tu spui că pensionarii sunt mai puțin de 50% din numărul celor activi. Păi și atunci, noi trebuie să creăm, locuri de muncă, prin investiții creez locuri de muncă și atunci, prin contribuțiile care le plătesc angajații, ajung la buget acolo unde trebuie. Impozitul pe salarii, sănătate, pensii și mai departe. Haideți, cel puțin 90% din banii care trebuie pentru a plăti pensiile să le producem noi în România. Să producem noi acești bani aici. Ele ar trebui să fie 100% din... Nici în Germania nu există Tu îmi spui următoarea chestie, că e bine ca telespectatorii să înțeleagă ce vorbim noi aici. Tu spui următorul lucru. Și e corect. E părerea mea ca cetățean. Hai să lămurim ce spui. Tu spui următorul lucru. Dom'le, datoria publică a României, deci ce trebuie să dea România în afară din împrumuturi, ca procent din PIB, este unul dintre cele mai mici din Europa. Și nu numai din Europa, da? Și aici suntem de acord. Nu vorbim de PIB. Noi vorbim de datoria care o are ca țară, noi vorbim de datorie pe cap de locuitor. Datoria României, la agricultură. Ok, revenim. Datoria României e mai mare ca Germaniei. La momentul de față. Păi ce, pe cap de locuitor? Nu. Datoria ca datorie externă. Ce s-a făcut cu banii, nu știm. Este altă problemă. Da. Bun, haideți să revenim la investițiile astea, pentru că vreau să înțeleg dacă puteți să investiți, să faceți procesarea asta mult visată, de care tot vorbim aici de fiecare dată. Deci băncile vă finanțează greu sau la dobânzi mari. Sau deloc.
ce surse mai aveți ca să puteți să investiți în ceva? Surse proprii, nu? Dacă surse nu mai proprii ai, care nu ne dă afară din casă. Bun, și care atunci, nu prea, deci e la și care zero, nu prea, mai faci investiții. Nu prea, ca și concluzie. Nu prea ne permit investiții. Dar de unde puteți lua bani? Realist vorbind. Realist vorbind, trebuie să semnăm tot de la bancă. Deci, realist vorbind, este, situația este așa. Unu, partea de contribuție de la Comunitatea Europeană, atâta cât ea unde se duce, și adică ce putem să accesăm, de la bugetul de stat, credite, pentru că toată economia se dezvoltă pe credite. Nu? Și business-urile ar trebui să se dezvolte mai de vreme, pe credite. Asta este, de fapt, soluția. Tu vii și întrebi așa, mă, dacă nu merge asta, ce faceți? Da. Cred că am înțeles bine. Ați înțeles foarte bine, dar nu știu dacă am înțeles eu răspunsul de la dumneavoastră, că n-am primit niciun răspuns asta. Pentru că nu l-ai primit. Bun, care? Aveți așa o idee? Deci hai să răspund. Întâi și întâi, capacitatea de procesare o să rămână la nivel foarte mic sau crește foarte încet în condițiile astea? Pentru că dacă... Și o să vorbim ani de zile, sau zeci de ani de zile, încă 30 de ani, că noi vândem grâu, vândem exact materia primă și primim... Sau dați la bulgari floarea soarelui, ăia da, fac asta e o realitate, nu e altceva. Și atunci, care e soluția? Da? Păi. Soluția este ca statul, dacă are voie și a primit aprobare de la Uniunea Europeană să acorde ajutoare de stat, de ce ar fi cu mult mai simplu dacă ar garanta creditele? Adică prin acea bancă a statului să fie mult mai simplu acela care vine cu proiecte, acel investitor care vrea să producă făină, să proceseze legume, fructe, carne și așa mai departe, să primească acele credite pentru investiții. În urma unui studiu de viață, un studiu de piață, să vedem dacă avem și piață în țară sau în exterior, să exportăm și atunci ar fi foarte simplu. Dar nu se vrea. Cornere, ajutorul de stat are în general o țintă fixă. Păi că, da, mai fixă ca acel se, lucru se care duce, ar fi. Se duce într-o anumită direcție. Da? Și care este mică. Direcția? Este un culoar mic pe care se duce. Ce spui tu, eu nu zic că n-ar fi bine. Ar fi excepțional, dar eu cred că nu se poate. Deci tu te adresezi... Dumneavoastră credeți că nu se poate, dar haideți să primim... Nu, eu așa cred. Ceva oficial de la autorități, că de aceea am zis de atâtea ori la această masă ar fi bine să fie... Da, dar dacă nu aveți o voce unitară, domnul Stroiescu, dumneavoastră spuneți ceva, domnul Nedelcu spune altceva. Mai vin alți oameni, fiecare își dă cu părerea, fiecare în campanie electorală, știți cum sunt experți toți. Dacă ajung în Parlament sau... Federațiile astea, asociațiile fermierilor, nu își pun un cuvânt în fața autorităților și de aici să se pornească, că să știți mai bine. Păi nu știu mai bine, dumneavoastră știți mai bine că faceți parte din diferite asociații, federații și așa mai departe, da? Ai atins un punct sensibil, da? Și dureros. Nu, da. Băi, și ai dreptate foarte mare. Eu mă întâlnesc cu Cornel aici, da? Și mai în unele puncte suntem de acord. Corect. În altele sunt divergente. Mă, ce ar fi să mă întâlnesc eu cu Cornel și cu încă 10 inși? Da. Să stăm la masă și să zicem, bă, uite, eu am ideea asta, tu ai ideea aia, tu ai ideea ta, să formăm o idee. Se întâmplă lucrul ăsta? Nu prea se întâmplă. Apropo de voce unică, da, și voce puternică, am avut sau avem problema de la Lapar, da? Nu discutăm problema. Nu, e parte, foarte important. Așa. E foarte important, da? Pentru că, măi, la parola ăla era o voce puternică și chiar era o organizație care făcea treabă bună. Păi și de ce spuneți că nu mai este? Și pe plan național și pe plan internațional. Păi nu ne întâlnim noi amândoi la Lapar? Dar, bine, problemă să rezolv. Dacă nu sunt discuții și înseamnă că nu e... Sunt o săptămână și ceva, da? Cât? Sunt 9 zile, 10 zile. Eu cred că va fi mai departe la Lapar. Deci, domne, pentru că avem mintea îngustă și nu înțelegem că trebuie să fim uniți și trebuie să, într-adevăr, să acum tragem nu la generalizați. Sunt câțiva care au... Nu, mintea. Sunt foarte puțini care vor și foarte mulți care se cred mai deștepți decât sunt, da? Este păcat să dăm cu piciorul la ceea ce a făcut... La ceea ce a făcut Laparul. Și eu am fost la ședința Laparului, că am fost cu el. Și o să ne ducem luni. Luni ne ducem din nou, Cornele, da? Nu e luni ședința? Nu, pe 17.
Bun, pe 17. Haideți să trecem. Haideți că nu, că e luni, că e marți. Pe 15. Nu știu. Domnul Nedelcu, pe 17. Probabil că o să fie un convocator. Ne uităm în calendar și vă spun eu când pică data asta de 17, dacă asta e. Pică miercurea mea. Bun, atunci v-ați liniștit. Deci dumneavoastră nici aici nu vă puteți spune de acord că e luni, că e miercuri. Păi dacă aveți o astfel de abordare în fața autorităților, eu dacă aș fi autoritate, știi ce v-aș spune? Bine, puneți-vă întâi de acord și după aia veniți cu o propunere. Aici este o problemă. Haideți că așa fiecare există un convocator, de oameni convocator, care nu discutăm părere. Aici despre da. Data când va fi atunci. Problema este că trebuie să facem ceva. Da, mă, ți-am spus că e trebuie să, 17, da. Să fim și divergențele care sunt acolo n-ar trebui să fie că sunt penibile din punctul meu de vedere. Da. Haideți să discutăm că ce nevoie au fermierii acum. V-am mai spus să organizeze, să aibă un sistem de finanțare de care am discutat până acum și de asigurare. Vedem ce se întâmplă cu culturile și nu vorbim numai de sectorul vegetal, vorbim de legume, de fructe și așa mai departe. Păi, despre asta trebuie să discutăm. Haideți să ne organizăm prima dată. Ne organizăm. Am spus că au fost persoane, dar nu trebuie să generalizăm. Oamenii vor, da, să organizeze, dar nu cu anumiți oameni în frunt. Asta e și o realitate. Este o prostie, dar nu se poate. Da. Cine alege pe aia care sunt în frunt? Nu-i alege oamenii. Nu-l vei pe Mitică, pune-l mă pe Gheorghe. Da. Câți au fost mă la ședință când am fost noi, da? Da, nu discutăm acum ce s-a discutat la ședință. Eu nu ți-am spus ce s-a discutat, eu ți-am întrebat câți oameni au fost la ședință. A fost în campanie, toată lumea era la recoltat, dar care și a putut să vină, în campanie, și care a putut să vină, mi-am lăsat oamenii, au lucrat și așa mai departe. N-a vrut dar, să vină. Nu știu dacă n-au vrut, haideți să nu generalizăm. Noi discutăm acum despre ce avem de făcut, de nevoile care le au fermierii, de nevoile care au fermierii mici, aici se discută atât și nu numai de noi aici la masa noastră. Și când ați avut aici parlamentare, ați avut reprezentanța ministerului, același lucru spuneau, că importă că n-avem asta, că n-avem asta. Sunt soluții, da? Și am spus-o, bani pentru investiții, da? Dacă vrem să avem o economie, trebuie să investim. O repet, sufletul economiei sunt investițiile într-o țară. Deci, și care vrea să facă investiții, să împrumută pentru investiții. Domnule, zice toată lumea lucrul ăsta. Teoretic, și nu să vă puteți împrumuta, numai că nu vă... Păi de la cine? Eu vreau să vă împrumut, da. Păi dar ce? N-am o problemă. În orice condiții vă împrumutați, nu? Nu, în orice condiții, clar, că nu se poate. Dacă n-ai o perioadă lungă, n-ai o dobândă, ca în vest, dacă e să copiem vestul, haideți să-l copiem. Da, pentru investiții. Pe o perioadă de cât mai lungă, așa cum se face, de ce nu se poate lucrul ăsta? De ce băncile nu acordă credite pentru investiții ca în vest? Care e problema? Nu, și atunci, care e concluzia? Nu se vrea. Cornele, dar tu de ce nu te duci, mă, la băncile astea să te iei cu ele? Păi și ce să-i faci la o bancă? Spune că-s regulile băncii și pași la revedere. Du-te că și dacă tu treabă. Spui aici și eu spun aici că spun același lucru. Da. Amândoi. Și dacă noi spunem aici la televiziune același lucru, așa. Care e efectul? Niciun fel, până nu avem o de sus. Spuneați de banca statului. Dacă ăia nu-ți dau pentru așa ceva, că e banca statului. Păi statul vrea sau nu vrea? Și dacă noi ducem noi doi, unde să colecteze la buget doi, bani? Unde ne puteți ce noi doi? Păi nu ne puteți, sunt... Deci, haideți că fiecare invitat care va veni, fermier, sau care vrea să investească la masă, același lucru. N-ai înțeles ce am vrut să spun. Păi nu. Deci vreau să spun că o organizație ca la PAR sau cum e, o organizație puternică într-adevăr a fermierilor ar putea să facă pentru politica pentru bancară nu poate ceva. Să schimbe, doar statul. Nu, doamne, păi dacă nu poate nici statul, mă, să se implice statul nu în băncile private, mă. Nu se oblige. A încercat și ce a ieșit? Nu se știe dacă a încercat sau... N-a încercat cu 114, ce a ieșit? Cu ordonanța 114, ce a ieșit? Deci, soluții sunt. Important este să fie voință, atât. Ce discutăm... Nu. Deci până una alta, eu înțeleg că până investițiile alta, astea nu vor fi făcute prea curând. Corect, pentru că nu
este încă o instituție bancară care... Atunci ce veți face? Veți continua să vindeți materie primă. Nu vorbim prima. Numai de noi. Ba, da? Noi vorbim de fermieri acum, de fermieri, nu vorbim în de ăla rând, care da. Produce jucării. Corect. Păi noi vorbim de toți fermierii da, aici. Domnule, că... Despre asta vorbim. Dar ce faceți? Produceți pe mai departe materie primă corect. Și o vindeți așa și cum o să vină, cum spuneam mai... Dacă un trader care acolo. Îți spune da. Cât să-ți dea și cum și vinde vara peste... Și vine ulei în țară. Exact. S-ar putea la un moment dat să tot scadă prețul ăsta până... Până când? Unde ajunge fermierul? Dator vândut. La... Nu, că, nu înseamnă că fură. De fapt, altcineva îl fură pe el. Pentru că nu primește un preț corect pe produsul lui. Și bineînțeles... Bun, domnule, dar prețul ăsta corect, că acum probabil că unii da. Dintre dumneavoastră, nu știu, da, veți zâmbi deci, sau nu veți fi de acord cu ce vă întreb eu. Da. Cornele, Casa de Comerț Agroalimentar Unirea ar putea să vă ofere un preț corect pe producția pe care nu. O faceți? Senițel, nu, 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 domnul Nedelcu, răspundeți la întrebarea asta și după aia începeți dumneavoastră și... Casa de Comerț Unirea, dacă face ce trebuie, poate să. Nu o să dea ce înseamnă preț corect. Să nu-ți închipui că o să-ți ia piața de comerț nu, dar va deveni practic un jucător pe piață, nu? Fi, dacă vine da, și ți oferă niște o prețuri. Fie, o să fie o altă chestiune. Dacă Casa Română de Comerț Unirea își face treaba așa cum scrie în statut, așa cum zice domnul Izvoranu, da? Deci, domnule, într-adevăr, asta ar avea un rol. Ce ar trebui să facă după mintea mea casa, dar nu înseamnă că mintea mea e bună. Ce ar trebui să facă Casa de Comerț Unirea? Să se limiteze la lucrurile de agricultură. Să uite de activitățile alea secundare. Să le scoate naiba de acolo și să se ocupe numai de agricultură. Cum de agricultură? Așa cum a zis în preambulul la hotărârea de guvern pe care a făcut-o sau ce în expunerea de motive. El trebuie să dea input-uri fermierilor și să-i colecteze marfa. Dacă poate să facă și procesare, să facă și procesare, da? Aici ar trebui să... Acolo nu este ajutor de stat. Cum? La această cooperativă. E privată sau e de stat? E de stat. A primit aprobare de la Uniunea Europeană? Nu, e de stat. E de stat. Ok. Și noi, ca și privat, credeți că n-am putea să primim un ajutor de stat dacă această cooperativă a primit... Ajutor. Nu e cooperativă, e societate comercială. Societate comercială. Da. Și eu, ca și societate comercială, n-aș putea să primim un astfel de ajutor de stat pentru investiție? Revenim la chestia aia de înainte, Cornelă. Ți-am spus că ajutorul de stat este direcționat într-o chestie, la o întreprindere, la două, la trei. Da? Dar pentru investiții nu-i direcționat. Nu la 1.000, la 10.000, la nu știu cât. Asta ți-am explicat mai devreme, așa cred eu, da? Nu se poate da ajutor de stat angro. Așa cred. Poate că greșesc. Dar nu poate angro, să dă pe proiecte. Pe proiecte, să faci un studiu, că nu poți să faci ajutor în vârful muntelui Eu spun că nu dai ajutor de stat la 2000 de societăți, la 2000 de unități. Bun, hai să luăm câteva minute de publicitate și continuăm discuția după o scurtă pauză. Tu te cantonezi în ajutor de stat. Rămâi acolo și...